Bună, dragilor, am revenit. Prima filmare a noastră s-a întrerupt brusc, pentru că, din cauza emoțiilor, îmi pierdusem materialele. Vedeți, nu vreau să par un om superior, așa mi s-a reproșat uneori că vreau să par un om superior. Din contră, sunt un om cu bune și cu rele, sunt un om care are emoții, sunt un om care se bâlbăie din cauza emoțiilor. Și tot din cauza emoțiilor mi-am uitat materialele, le-am împrăștiat. Ei, am reușit să le recuperez și o să continui un pic cu remediile florale Bach. Deci, în terapia florală Bach, vreau să vă mai spun o dată, este o terapie în continuă dezvoltare. Este o terapie recunoscută ca și terapie complementară în 5 țări din Europa și una din afara Uniunii Europene. Din păcate, la noi se cunosc foarte, foarte puține lucruri despre această terapie. De ce? Nu se dorește. O să revin la această idee, pentru că am văzut foarte multe reclame acum se fac reclame pentru colagen. Foarte mulți lideri de opinie promovează acest produs, colagenul, sub diferite forme, dar de ce să nu luăm, sau de ce să nu stimulăm capacitatea organismului de a produce colagen cu un remediu floral Bach, adică wild what sau orzul sălbatic. Ovăsul sălbatic, scuze, uitați, iar am luat o razna. Bun. Dar cum faceți? Este una dintre întrebările care mi se pun adesea. Haideți să vă spun un pic despre comunicare. Comunicarea verbală. Vine omul și spune, știți, eu am o problemă, sunt o persoană timidă și nu pot să vorbesc în fața mulțimilor. Am de susținut o prezentare și sunt timid. Ok, aici este foarte simplu. Este și cazul meu. Eu nu pot să vorbesc singură. Când trebuie să vorbesc în fața unei clase, a unei mulțimi, nu am nicio problemă. Problema mea este să vorbesc singură în fața camerei. Și dincolo de aparențe, da, sunt o persoană timidă. Și atunci există un remediu floral Bach pentru această stare, pentru această emoție, să spunem, trecătoare, incapacitatea de a vorbi în fața mulțimilor, în fața unei camere, în fața de a ține, să spunem, o prelegere, și acesta se numește mimulus. Exact ce mi-am pus și eu în paharul meu. Acestea sunt lucruri simple. Vine altcineva și spune, știți, eu îmi fac foarte multe griji pentru copiii mei, pentru familia mea. Dacă nu ajung la timp acasă sau dacă nu sună să spună că întârzie, încep să mă agit, încep să-mi crească tensiunea, să roșesc în obraj. Sau tot felul de manifestări somatice. Acestea sunt cazurile simple în care omul poate să spună ce îl supără. Pentru această situație în care omul își face foarte multe griji pentru cei apropiați, pentru copii, sau pentru că întârzie, sau că nu sună telefonul și se liniștește când aceștia ajung acasă, există remediul recesnat sau remediul floral din flori de castan roșu. Dar există și situații în care omul spune, sunt anxios. Sunt anxios, am o stare de anxietate, am o stare de neliniște, nu pot să dorm. Dar nu știu ce-i cu mine, nu pot defini acele emoții, acele sentimente care mă încearcă. Ei, în majoritatea cazurilor, mulți terapeuți adaugă Aspen la remediul floral Aspen, la formula de tratament. Eu nu fac acest lucru și să vă spun de ce. Limbajul verbal, practic, ceea ce spune omul, reprezintă doar 7% din comunicare. Comunicarea non-verbală sau limbajul trupului reprezintă 55% din comunicare. De fapt, putem citi omul și din limbajul non-verbal. De multe ori oamenii îmi spun, dar de ce trebuie să mă vedeți? Pentru că putem să vorbim la telefon. Și atunci refuz. De ce? Pentru că eu vreau să văd acel om. Limbajul non-verbal. Să spunem, culoarea pielii. Uitați, urmăresc culoarea pielii omului. Poate să fie albă, poate să fie palidă, poate să fie gri, poate să fie negricioasă, poate să fie roșie. Culoarea pielii omului spune foarte multe despre omul acela.
tonalitatea vocii sau inflexiunile vocii vorbesc foarte mult despre natura omului. Poate că nici omul însuși nu se cunoaște atât de bine și nu poate să vorbească foarte mult despre el. Pentru că dacă întrebi anumiți oameni, cine ești tu, dincolo de, eu știu, de familia asta ta frumoasă pe care o ai, cine ești tu? Ridică din numeri și spun, nu știu. Deci limbajul non-verbal reprezintă 55% din comunicare. Iar eu sunt un bun cititor al limbajului non-verbal, un bun observator al omului. Doctorul Bach era dincolo, era medic, era un medic respectat al vremurilor lui, dar era și un bun cunoscător al naturii umane. Și asta e cel mai important lucru, pentru că oamenii nu se cunosc pe ei însăși. Și atunci, de multe ori, te duc în eroare, spun anumite lucruri și noi, terapeuții, adăugăm acolo remedii florale în funcție de cine spun oamenii. Și totuși nu funcționează. De ce? Pentru că oamenii te duc în eroare și nu se cunosc nici ei pe ei însăși. Dar limbajul non-verbal ne spune nouă foarte multe despre omul respectiv. Vocea ne spune foarte multe despre omul respectiv. Culoarea pielii ne spune foarte multe despre omul respectiv. Tocmai de aceea eu insist foarte mult să văd omul, să ne vedem. Ne vedem pe cameră, pe una din rețelele de socializare, WhatsApp, Messenger, nu este nicio problemă. Dar trebuie să ne vedem tocmai pentru aceasta, pentru că la telefon omul poate să spună ce vrea el. De multe ori omului este rușine să spună anumite lucruri și nu le spune. Așa că mie mi-este mai ușor să-l citesc, așa, între ghilimele, și de aceea insist să ne vedem. Deci, întrebarea mea la acel, dar cum faceți, este că, pe lângă ceea ce spune omul, adică comunicarea aceea verbală aparentă, care reprezintă 7% din totalul comunicării, eu sunt un bun cititor, să spunem, de limbaj non-verbal. Microexpresii faciale, să le numim. Și urmăresc și alte aspecte, în postură, de exemplu. Și postura ne vorbește despre calitatea sau, mă rog, despre problemele omului, chiar dacă omul nu-și dă seama. Deci, încă o dată, repet, răspunsul meu la întrebarea aceea, dar cum faceți, este că pe lângă ceea ce vorbesc cu omul față în față, adică față în față, de multe ori prin intermediul rețelelor de socializare, adică pe lângă ce spune omul acela, eu îl citesc între ghilimele dincolo de aparențe, adică îi citesc limbajul non-verbal. Acesta este felul meu de a lucra. Și de multe ori omul spune, dar de unde știți lucrurile astea? Că nu vi le-am spus. Da, nu le-ai spus, dar una dintre, să spunem, zic eu, marile mele calități este aceea de a fi intuitivă și de a putea citi limbajul non-verbal al omului. De exemplu, o piele negricioasă înseamnă foarte multă furie. Deci un om care, de-a lungul timpului, chiar dacă la un moment dat a avut o piele albă, în timp ea a devenit roșie și dacă furia persistă ani și ani și ani de zile, pielea omului aceluia devine negricioasă, gri. Ei, gri sau negricioasă, o piele cu aspect închis la culoare. Sunt mulți oameni care nici măcar nu-și dau seama că sunt furioși. Ei, oamenii ăștia, pe lângă aspectul pielii, mai dezvoltă și hipertensiune. Deci, uitați, un alt aspect pe care eu îl urmăresc și întreb omul, dar care sunt afecțiunile de care suferi? Spun oamenii, adesea cei care cunosc câte ceva despre remediile florale, dar de ce mă întrebați? Că remediile florale acționează doar pe partea emoțională. Da, dar sunt foarte multe boli psihosomatice, adică care nu se pot, omul nu le manifestă, le reprimă, le reține și atunci cumva ele trebuie să găsească aceste emoții reprimate, trebuie să găsească un canal de refulare, pentru că altfel omul ar face implozie, ar exploda pe interior de câte emoții reține. Și acest canal este corpul și afecțiunile somatice. 80% din bolile care există sunt afecțiuni somatice, adică emoții refulate, reprimate, pe care ne este rușine să le verbalizăm, se manifestă prin intermediul bolilor psihosomatice.
Și atunci eu îl întreb de multe ori pe om, spune-mi cum te simți, spune-mi care sunt bolile de care ai suferit în ultima vreme sau spune care sunt bolile de care suferi în momentul de față. Și în felul acesta este al doilea fel, pe lângă limbajul acela non-verbal de care vă vorbeam, este a doua modalitate de a citi, între ghilimele, omul. Deci cam așa fac. De aceea, bine, acestea sunt două exemple. De aceea îmi doresc să văd omul față în față, nu să ne auzim la telefon. Bine, și vocea spune foarte multe despre om. De exemplu, dacă vorbim despre cei 12 vindecători, haideți să vă mai spun un lucru. Cei 12 vindecători reprezintă 12 tipologii umane, care se regăsesc practic și în psihologia clasică. Doar că în psihologia asta pe care o practicăm noi, în mini-psihologia asta pe care o practicăm noi, adică cel puțin o practic eu ca și psihoterapeut și folosesc și terapia florală Bach, cei 12 vindecători sunt asociați cu 12 tipologii umane. Personalitatea cicoare este asociată în psihologia clasică cu personalitate manipulatoare. O personalitate cicoare își poate modela vocea, varia vocea, deci la o personalitate cicoare, variațiunile și inflexiunile vocii sunt diferite pentru că încearcă să manipuleze. Dacă trebuie să intre pe sub pielea cuiva, este drăguț, are o voce calmă, blândă. Dacă vede că poate să domine, vocea sa va deveni foarte puternică și dominatoare. Deci, în general, personalitățile cicoare sau, personalitățile manipulatoare în psihologia clasică se recunosc după voce. Sau, cel puțin, eu le recunosc după voce. Deci, acestea sunt criteriile pe care eu le folosesc pentru a citi omul. Pentru că, de multe ori, v-am spus, omul vine și are anxietăți, are frici, are tot felul de... Uitați, să vorbim despre hipertensiune. Hipertensiunea poate fi de natură somatică. Ce se întâmplă? De ce îi crește omului tensiunea, în așa fel încât îi se face rău? Există acele personalități fervai care vor să fie... Deci, ele sunt personalități au un temperament coleric. Dacă vorbim de temperamente, sunt mai multe temperamente în psihologia clasică. Personalitățile fervai sunt considerate temperamente colerice. Ce înseamnă asta? Colericii sunt adesea descriși ca fiind puternici, independenți și determinați. Sunt lideri naturali, având un impuls puternic de a prelua controlul și de a-și urma propriile viziuni și idei. Este o ființă impulsivă și uneori chiar violentă și agresivă și nu își poate stăpâni instinctele și emoțiile. Aceste personalități, atunci când nu pot să domine sau să conducă, se enervează și se enervează în așa fel încât tensiunea lor le crește. Deci una dintre cauzele hipertensiunii arteriale este faptul că acești oameni vor să fie lideri, vor să conducă și nu pot să conducă. Nu pot să conducă pentru că există un altul mai puternic decât ei, nu pot să conducă sau nu pot să se impună pentru că există un altul, care este deja acolo ca și lider. Și atunci ce fac ei? Strâng frustrare și furie în interiorul lor. Până acea furie se transformă în hipertensiune. Deci personalitățile, temperamentele colerice, de fapt, fervainii și impatienii în terapia florală Bach, sunt temperamente colerice și pot dezvolta foarte ușor hipertensiune din cauza dorinței lor de a conduce, de a fi lideri. Și se întâmplă să nu poată să conducă sau să fie lideri. Și atunci, efectiv, le crește tensiunea de furie și de ciudă. Dacă observați pielea unui fervain de-a lungul timpului, veți vedea că de la o coloratură frumoasă, poate albă, poate rozalie, în ani și ani de zile de furie devine
închisă la culoare. Bun, acestea sunt doar câteva exemple, pentru că am vrut să vă răspund la întrebarea aceea, dar cum faceți? Pe parcursul... Bun, mai vreau să vă spun ceva despre temperamentul coleric, despre impatience și Verwein în terapia florală Bach, despre temperamentul coleric în psihologia clasică. Colericul este axat pe tot ceea ce este stimulativ din punct de vedere mental și emoțional. Rutina, faptul că nu se întâmplă nimic, îl duc în depresie. De ce? Pentru că nu are capacitatea de a se analiza pe sine și nu-și poate exprima emoțiile. Și atunci, care sunt remediile florale Bach care îl ajută să iasă din starea asta de depresie? Elmu și Hornbinu. Pe lângă remediul de tipologie, unul dintre cele două, Impatience sau Verwein. Bun, așa fac. Acestea sunt câteva din, să spunem, din metodele mele de a prescrie formule florale pentru diferite afecțiuni, nu doar pentru, să spunem, dezechilibre emoționale. În următoarea noastră filmare vom prepara o cremă care ajută la simptomele osteoartritei cu remedii florale Bach. O să vă arăt și baza pe care eu o folosesc. O să vină un timp în care o să vă explic și cum prepar acea bază, dar acum am deja o bază folosită, preparată și o să vă spun efectiv formula. O să le preparăm așa live ca să vedeți și voi cum preparăm o cremă pentru osteoartrită. Pe curând!